că personalul existent din anumite instituții se descurcă destul de greu în această perioadă, nefiind suficient pentru a acoperi toate problemele. La Direcția Agricolă, pe lângă problemele legate de personal, mai sunt și cele legate de deplasările care se fac în județ, deoarece angajații trebuie să se încadreze în 100 de litri de benzină pe lună. Și la nivelul direcțiilor județene am avut probleme din acest punct de vedere. La nivelul localităților nu mai avem personal, doar personalul care este la nivelul direcțiilor agricole, dar și aici nu toți sunt ingineri, deci avem compartimentul resurse umane, contabilitate, unde dumnealor deci fac doar lucrări de birou. Cota de benzină este limitată, 100 de litri de benzină pe lună, trebuie să ne încadrăm în această cotă și de aceea căutăm să ne deplasăm pe rute cât mai mari pentru a putea vedea la fața locului care este situația. Aceeași problemă este și la Casa Județeană de Asigurări de Sănătate Gorj. Există acea lipsă de personal pentru că în ultimii 2 ani aproape 10 persoane au plecat din Casa de Asigurări Gorj. Deocamdată posturile sunt blocate, să sperăm că reușim măcar un post anul acesta să deblocăm, să putem să facem un concurs, dar aceasta nu este 100% sigur. Probleme legate de personal sunt în mai toate instituțiile și funcționarii care sunt se descurcă tot mai greu cu mai multe sarcini.